Dar există în țara asta un fost președinte al României, pe numele său Băsescu Traian. Acest fost președinte al României a călcat în picioare tot ce a ieșit în cale. Pe toți adversarii a călcat în picioare. Vă amintiți cum era chestia cu tonomatele, cum ne călca pe noi în picioare, cum Voiculescu era de vină pentru toate lucrurile ce se întâmplau, cum toți jurnaliștii de la Antena 3 erau vânduți și așa mai departe. Ei bine, domnul ăsta, Băsescu Traian, a spus astfel de lucruri și despre jurnaliști și patroni de la alte posturi de televiziune, cum ar fi despre domnul Ghiță. L-a călcat domnul Băsescu Traian în picioare. Vreți să vedeți un rezumat al acestor jocuri în flecuri, ca să spun așa, pe care le-a practicat Băsescu? Haideți să facem un rezumat, că e foarte interesant, o să vă spun și de ce-l face. Individ care e patron la România TV și-a permis acum vreo săptămână să-mi dea un mail. Așa? Să avem o discuție. Până când discut eu cu un șantajist proprietar de trust de televiziune. Aici au ajuns indivizi de teapa ăstora care, când pun mâna pe televiziune... Asta e interesant. Deci vă trimite un mail în care... Un mail pe adresa mea în care îmi cere o discuție. Un director de trust. Adică suntem în campanie, poate avem ceva de aranjat. Iar eu îi spun, dacă mă întorc, multe contracte cu statul o să pierzi, băiatule. Pentru că nu poți să folosești banii statului ca să șantajezi un președinte. Mă pot întâlni dacă este cazul. Uite, acum Ghiță a devenit un personaj important. E și senator și proprietar de post. Dacă mai dă o dată mail-ul, s-ar putea să-l primesc. N-ați vrea să-l rugați pe patronul dumneavoastră, care mai plătește câte un concediu, îl mai duce cu un avion pe Victor Ponta, să vă spună cum vede el treaba asta? Că RTV-ul este o televiziune la dispoziție. Un puști, că până la urmă, față de oamenii despre care vorbim, Ghiță este un puști, chiar dacă un puști cu bani. O singură mare nelămurire am legată de Ghiță. Cum Dumnezeu la vârsta lui a putut să împrumute pe cineva după declarația de avere cu 90 de milioane de euro? Am citit și m-am frecat la ochi. Doamna Udrea acuză în termeni foarte duri pe Facebook și ulterior a făcut-o și la mine în emisiune, tonomatele de presă care vorbesc urât despre domnia sa, dincolo de faptul că par așa ușor frustrat că mi-a luat apelativul pe care mi l-ați dat dumneavoastră și era totuși pentru mine, nu era pentru toată lumea. Tonomatele astea... Era pentru toți anteniștii. Păi da, dar erați cu tonomatul cu Euro Ciutacu, așa se vede acolo, domnul președinte, pe înregistrare. Dar tonomatele astea de astăzi, altele decât noi aia de odinioară, erau ăia care vorbeau de bine despre dumneavoastră în vremea când erați președinte. Și sunt ușor contrariat. De ce s-au sucit? Domnul Ciutacu, hai să fiu foarte sincer. De ce vin eu la dumneavoastră în emisiuni? De ce? Nu de dragul dumneavoastră, domnul Ciutacu, ci pentru că vreau să comunic cu telespectatorii dumneavoastră. Ceea ce e de salutat, adică nu să ne și iubim ar fi prea mult. Ar fi prea mult. Așa că nu văd de ce, dacă am pus o etichetă vreodată, aș fi obligat să o schimb. E tare de tot, adică ăsta te calcă în picioare din toate pozițiile. A făcut-o și a mai făcut-o încă o dată acum. Dom'le, e treaba lor. Dacă el îi calcă pe toți în picioare, patroni și jurnaliști, iar ei îl cheamă acolo. E treaba lor, absolut. Noi am decis să nu stăm în patru labe, știți? Adică de asta v-am arătat lucrurile astea. Traian Băsescu nu mai așa procedează. Așa a făcut întotdeauna. Nu e ceva nou. Dar știți cum e chestiunea? Dacă îl încurajezi, continuă. Adică i-ai dat nas, ți-a luat toată mâna, cum se spune pe românește. Da. Domnul Savaliu, v-a plăcut colecția de amintiri cu Băsescu Traian? Da, mi-am amintit de anul 2004 când Traian Băsescu era primar general și candidat pentru președinția României. Eu lucram la Ziua și tot venea pe acolo și eram foarte bune relații cu Sorin Roșca Stănescu și mulțumea
din inimă pentru ajutorul dat, că fără el, fără Roșca Stănescu, n-ar fi putut ajunge președinte. Iar pe urmă a sfârșit prin a-l face șantajist, nu? Da. Și pe urmă s-au mișcat și organele penale să-i facă un dosar, așa, cum s-a întâmplat la toți de care Traian Băsescu s-a folosit. Pe urmă, procurorii puși în funcție, parchetele respective au deschis dosare penale adversarilor. Cred că are considerat mail-ul domnul Băsescu. Cred că are considerat mail-ul de care vorbea. Da, domnul Toarnă? Acum eu analizam delirul permanent al domnului Băsescu, de la agonie la extaz. Aveți un diagnostic? Nu sunt de specialitate, dar încerc să-l aflu. Dumnealui, în funcție de interese, evaluează, reevaluează, în funcție de poziția care îl avantajează, se situează pe comunicare. Important este ca noi să tragem concluzia corectă privitor la personaje de acest tip și să-l reevaluăm sau să-l trimitem acolo unde este locul. Dar nu noi trimitem oameni. Noi în calitate de alegători. Altcineva îi și filmează când îi trimite. Nu e cazul lui Băsescu, vedeți? Da, domnul Chiriac. Păi sunt mai multe aspecte. În primul rând, cu Sebastian Ghiță, domnul Băsescu chiar n-are dreptate. Acest tânăr nu și-a spus ultimul cuvânt în politică și pe scena românească. Așa este estimarea mea. Deci Ghiță... Asta era comentariul. Ghiță este va reveni. Cât apetit să ai pentru cel care te calcă zi de zi în și picioare. cred că va veni un moment când Băsescu o să-i dea un mail lui Ghiță să-l primească și Ghiță se va gândi dacă îl primește sau nu. Asta pe această parte. Viața curge în favoarea lui Ghiță, nu a domnului Băsescu. A doua chestiune, faptul că l-a chemat chiar fostul dumneavoastră coleg, Victor Ciutacu, și nu numai, până la urmă e o chestiune de presă. Postul respectiv de televiziune n-a fost băsist. Deci este un post de televiziune băsist odios, unde, mă rog, că te duci acolo sau te duci în altă parte, Băsescu e la locul lui. Aici nu a fost. Că acum îl cheamă, e politica postului respectiv. E perfect. Că domnul Băsescu, și când ai mâna cu el... Te scuipă. Te scuipă sau nu te scuipă? Câteodată te pupă, câteodată te scuipă înainte să dea mâna cu tine. Și adică... asta se poate. Cum s-a întâmplat acum? Da. Dar la ce vă așteptați? Dom'le, omul ăsta, dacă ar fi chelner, cred că ți-ar scuipa în cafea înainte să ți-o aducă. Deci, domnul Băsescu e o carnasieră mare. E o carnasieră mare, încolțită în acest moment. Și face, alminte, spunând un adevăr. Domnul, eu n-am venit că te iubesc pe matale, că nu te iubesc. Că eu dădea Victor Ciutacu când era dita mai președintele, dar nu știam cu persoană. Cineva mă corectează, a zis, nu, Băsescu, dacă ar fi chelner, ți-ar gusta din whisky mai degrabă. Iar acum trebuie să iasă, să vorbească, fiindcă unde se duce el să vorbească de obicei, e ratingul ăla cu 0-0, știți? Și atunci trebuie să iasă la ceva mai mare ca să vorbească. Acolo unde e locul, da. Doamna Andronescu. Nu, domnul Dumitrescu, noastră credeți că va intra Băsescu? Eu nu cred că va intra nicăieri. Nu va intra nicăieri Băsescu, să știți. Doamna Andronescu, o concluzie? Da, nu știu dacă pot să spun, să vorbesc despre o concluzie, dar este un gen de comportament pe care eu e greu să-l accept, pur și simplu. Adică ori te abții să înjuri lumea așa cum nu a făcut domnul președinte Băsescu și nu te duci acolo unde ai înjurat, că mi închipui că ai avut argumente atunci când ai încercat. Înjurat la figurat, fără îndoială. Știți că am mai zis el odată, poate eram beat. S-a mai scuzat el odată într-un fel. Chiar a zis odată. Da, dar noi cei care l-am auzit nu eram. Asta cu certitudine. Da.